Vreau în al treilea rând să ne oprim puțin și asupra candidaților pentru botez, chiar dacă timpul trece. Cel puțin 2-3 persoane m-au întrebat, se va spune ceva despre noi. N-am obișnuit întotdeauna să spun. E un număr nu foarte mare, dar nici mic. Ca să spui ceva despre 17 persoane, trebuie puțin timp. Dar foarte, foarte pe scurt, mă văd obligat să mă opresc asupra lor, pentru că, așa cum spuneam, au solicitat o parte dintre ei, iar eu am considerat că e bine, atunci când ei doresc să simtă că, de fapt, suntem alături de ei și că se spune ceva despre ei. Să deschidem lista întâi cu o surioară tânără, că n-ar vrea să vă mirați că veți vedea majoritatea tineri. O parte din ei sunt copii ai familiilor din biserică, o parte vin de afară, de la alte culte. N-avem nicio persoană sub 15 ani, numai de la 15 ani în sus. Dar cei care au 15 ani, băieți și fete, au fost botezați pe Domnul cu Duhul Sfânt în iarna trecută, perioada în care s-a făcut stăruință aici și, așa cum spunea Apostolul Petru, se poate opri apa pentru cei care au primit Duhul Sfânt ca și noi. Deci, faptul că ei au fost confirmați de Domnul prin botezul cu Duhul Sfânt, au fost primiți să încheie azi legământul cu Dumnezeu prin botezul în apă. E vorba, în primul rând, de surioara Sara Nod. 15 ani, Domnul să o binecuvinteze. Unde e Sara aici? Într-o familie frumoasă, am mai spus altă dată despre familia aceasta, familia nouă, familie numeroasă, din cartierul nostru. Ne bucură mult de Sara, ea a ales să încheie legământul cu Domnul, Domnul să o binecuvinteze. Pe ea, părinții ei, frații ei, rudenii ei și pe toți cei dragi ai noștri. Vom continua apoi, în al doilea rând, cu surioara Emanuela Haniș, tot de 15 ani, botezată și ea de Domnul. Așa cum, nu știu dacă am spus, și Sara a fost botezată de Domnul, pe amândouă Domnul să le binecuvinteze. Și Emanuela face parte dintr-o familie numeroasă, pentru că din aceeași familie fac parte și eu, familie mare, numeroasă, e una din nepoatele mele. Mă bucur mult de ea și spun și pe ea, și rudeniile lui și pe noi toți, Domnul să ne binecuvinteze. În al treilea rând e vorba de Natania Ardelean, 16 ani, și pe Natania, Domnul să o binecuvinteze. Botezată de Domnul cu Duhul Sfânt, o familie frumoasă, o familie numeroasă, familia Ardelean, și familia Ardelean, cu și Natania să fie binecuvântat de Domnul. Apoi, Tabita Pele, 17 ani, și vedeți ce practic, la 15 ani să mergi, stai, în mișoare, stai, că nu am ajuns la 17 ani. 15, 16, 17 ani are Tabita, botezată de Domnul cu Duhul Sfânt, tot dintr-o familie frumoasă, o familie numeroasă, o familie din biserica noastră, familia Pele. Domnul să binecuvinteze familia pe Tabita și toate rudeniile lor. Amin. Avem o tânără venită de la cultul ortodox, e vorba de Gianina Lucaci, în vârstă tot de 17 ani, și pe Gianina, Domnul să o binecuvinteze. Gianina, părinții tăi sunt aici? Da. Le spunem bun venit aici în biserica noastră și Dumnezeu să-i binecuvinteze. Părinți, frați, surori, verișori, rudenii, prieteni, prietene, toți și toate să fiți binecuvântați de Domnul. Și aici fac o foarte scurtă paranteză. M-am bucurat mult de tânăra aceasta de Gianina și am observat cel puțin de la începutul anului și apoi de la evangelizare încoace să fie prezentă la toate, rețineți, la toate serviciile divine. Mai puțin atunci când am lipsit eu. Că am întrebat la un frate, nu te-am văzut, nu știu când, dar spune nici eu pe dumneavoastră. Ar fi putut întâmpla că atunci când am lipsit eu, să fi lipsit și Gianina, dar eu nu știu, eu am urmărit și am văzut, mă uitam și am văzut o tânără plină de dorință de a sluji pe Dumnezeu. A fost la stăruință, Domnul a botezat-o cu Duhul Sfânt. Și a dorit mult și a așteptat mult ziua aceasta. La catecheză era cu Biblia tot timpul, imediat găsea textul biblic, când era vorba să fie un text biblic, și așa a scos în evidență faptul că iubește pe Domnul și că vrea să trăiască o viață aproape de Domnul. Domnul să o ajute. Amin. Avem o tânără de 19 ani, Liliana
Rita, Dumnezeu să o binecuvinteze. Cunosc mai puțin familia ei, pentru că s-au mutat nu de mult aici la blocurile la intrare în cartier Osinicu la Omic. Dar am urmărit și am văzut că în ultimul timp a venit la adunare. Viața ei a fost o viață spuciumată, a avut mai multe și nici n-aș spune deschis, pentru că nu se supără, aceasta a fost realitatea. A avut puține ani pe care a avut până acum la 19 ani, puține, aproape la noi care avem mulți ani. Viața ei a fost o viață mai mult de coborâși decât de urcuși. A coborât mult. Dar la un moment dat a spus ea, am coborât prea mult. S-a oprit și a început să urce. Am avut mai multe discuții cu ea, pentru că mărturisind în anumite locuri era normal să adâncesc puțin problemele. La care ea a spus, sunt hotărâtă 100%, să renunț la tot ceea ce a fost rău în lume și să mă apropii de Dumnezeu. Dumnezeu să o ajute. Amin. Să binecuvinteze Dumnezeu familia ei, rudeniile ei și viitorul ei să fie un viitor binecuvântat de Domnul. Avem o tânără de 94 de ani, Adelina Cotuna. Dumnezeu să o binecuvinteze și pe Adelina. În urmă cu mulți ani, nu mulți ani, cu mai mulți ani, observam două fete care veneau din când în când aici în biserica noastră, apropiat și sora ei, având bunicii membri ai bisericii noastre credincioși pentecostali. Iată că acea sămânță sămănată în inima ei și în inima lor, aici în biserică, adică Cuvântul lui Dumnezeu, a dat rod. A fost plecată, Adelina a fost plecată și este plecată în Austria la studii, face facultatea în Austria, în orașul Linz. Acolo a găsit o biserică de frați români. Am primit o recomandare frumoasă din partea păstorului a bisericii unde sora a participat la studiul de catecheză. A fost botezată în luna februarie și de Domnul cu Duhul Sfânt și ne bucurăm mult de ea, pentru că a ales să îl urmeze pe Domnul. Domnul să o binecuvinteze. Și pe ea, și pe sora ei, și părinții ei care sunt aici, bunicii ei, rudeniile ei și toți și toate să fiți binecuvântați de Domnul. Amin. Ne oprim acum asupra unei persoane puțin mai în vârstă, de la 24 de ani, sărim la 59 de ani. E vorba de sora, era gata să zic doamna, că așa i-am zis mulți ani. Hortenzia Dolean. Dumnezeu să o binecuvinteze. Și aici voi mai face o foarte scurtă paranteză, pentru că mă văd obligat să fac paranteza aceasta. Au trecut mai mulți ani. Nu știu exact, parmi să 3 sau al 4 ani de când fratele Liviu Dolean, soțul dumneavoastră, a fost botezat în biserica noastră. Cunoașteți istoria, majoritatea, nu intrăm în detalii. Dar să nu se supere pe mine sora, dacă s-a supărat, înseamnă că nu s-a pocăit, de atunci trebuie să mai pocăiesc. Au fost momente, pentru că noi ne-am întâlnit aproape zilnic, momente în care ne-am întâlnit și am văzut o răceală totală din partea mea. Mă gândeam, oare va aduce Domnul ziua în care să o vedem un pic mai smerită, un pic mai umilită, mai cu recunoștință față de Dumnezeu. Și a trecut timp destul de mult, pentru că eu mă gândeam mult mai repede, dar după un timp relativ, așa cum spuneam, nu foarte lung, dar nici scurt, Dumnezeu s-a hotărât să încheie legământul cu Dumnezeu. Dumnezeu i-a vorbit în nenumărate rânduri. În primul rând, Dumnezeu i-a vorbit prin soțul Dumnezeu. Dumnezeu să-l binecuvinteze. În al doilea rând, Dumnezeu i-a vorbit prin Scriptură. Și a venit la mine odată, de 10 de ori, cu Biblia. Și a spus, am deschis Biblia, frate, și nu înțeleg de aici. Și am stat, ne-am oprit asupra textului și am discutat, și am discutat, și am discutat. Apoi Dumnezeu a vorbit prin proroci, aici în biserica noastră, la Timișoara, la Apele Vii, unde Dumnezeu i-a vorbit extraordinar de clar. Și femeia a stat pe gânduri. Și într-o dimineață și într-o bună zi a spus, Liviule, fraților, oameni buni, m-am hotărât. Dar ca să mă opresc asupra intervenției, trebuie să vă spun că și nu asum niciun merit și nici eu și cred că nici dumneavoastră, faptul că v-ați rugat, știu că v-ați rugat pentru familia aceasta și ne-am rugat mult pentru familia aceasta, dar discuțiile
insistența, oprirea asupra fiecărui text în Scriptură pe care Domnul le-a descoperit, a determinat ca într-o zi să spună un nu față de lume și un da pentru Dumnezeu. Azi dimineață, parcă s-a pus capra la toată discuția noastră de ani de zile și nu venea să cred. Mi-au dat Biblia în mână și am început să tremur și am spus, dacă fratele Șerban, dacă un proroc ar fi venit din Timișoara sau ori de unde să-i fi spus ceea ce a vorbit Dumnezeu la dimineață, aș fi spus, ați intuit voi ceva. Dar nu a fost așa. Aseară, înainte de a se culca, a deschis Biblia și acum a făcut de foarte multe ori și Dumnezeu i-a vorbit. Și un al doilea șoc pentru mine a fost, aici la Angon, când am ajuns la Angon, și l-am întrebat pe fratele Cuțu, frate Cuțu, ce să citim? Citim Fapte 2, Ierusalim, sau citim un alt text? Și fratele mi-a spus, Domnul m-a luminat să citim Roman 6. Roman 6, pentru că Roman 6 a fost deschis aseară, când sora a deschis Biblia, a deschis la Roman 6. Două versete din același capitol despre care vorbeam. Ascultați, versetele din Roman 6. Versetul 17 și 18. Cine ar fi putut vorbi mai clar? Sau cine poate vorbi mai clar decât vorbește Dumnezeu? Se vedem versetele, frate, în Roman 6 cu 17. Dar mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu, pentru că, după ce ați fost robi ai păcatului, ați ascultat acum din inimă de dreptarul învățăturii pe care ați primit-o. Și prin care și prin chiar faptul că ați fost izbăviți de sub păcat, v-ați făcut robi ai neprihănirii. Mărit să fie Domnul! Cine ar fi îndrăznit să vorbească mai clar? Cine ar fi putut vorbi mai clar decât vorbește, sau modul în care vorbește Dumnezeu unor persoane? Iată, s-a pus capăt, s-a pus punct. Și să începe din nou, să ia din nou punctele la capăt, așa cum e o vorbă. Și sora, acum la 59 de ani, o ia de la capăt și a hotărât să-L urmeze pe Dumnezeu. Dumnezeu să o ajute. Amin. Și Dumnezeu să o binecuvinteze. Mă bucur mult de cei doi copii ai familiei Dolean, mă bucur mult de cele două nurori, de nepoților, le spunem și lor bun venit, punem bun venit rudenilor dumnealor, invitaților dumnealor, Dumnezeu să-i binecuvinteze. Amin. Avem aici o fostă vecină de-a noastră, în vârstă de 64 de ani, e vorba de sora Floare, Costin, Dumnezeu să o binecuvinteze. Puteți să ocupa locul sora Floare. Sora Floare a fost vecină aici cu noi, a stat puțin pe partea stângă, pe stătuța noastră, de la biserică, în față, și una din fiicele dumneaei, sora Sanda, în urmă cu câțiva ani, s-a botezat aici în biserica noastră, timpul a trecut, sora Floare din când în când mai venea aici la biserică, iar acum a hotărât, după ce s-a convins că numai Domnul poate să-i dea liniște, pace și sănătate, a hotărât să încheie și dumneavoastră, la rândul dumneavoastră, legământul cu Dumnezeu, Dumnezeu să o binecuvinteze. Se binecuvinteze bunul Dumnezeu familia, rudeniile cei apropiați și toți cei pe care în această dimineață i-au invitat să fie aici împreună cu noi. Domnul, spun din nou, la cei 64 de ani, să o binecuvinteze, să-i dea o sănătate spirituală și sănătate fizică. Amin. Trecem la băieți, la frați. E vorba de fratele Iacob Daniel, în vârstă de 15 ani, dar un tânăr care provine dintr-o familie de credincioși pentecostali, botezat de Domnul. Domnul să-l binecuvinteze pe Daniel. Daniel, un băiat bun, un băiat pocăit, un băiat care a frecventat și frecventează cu regularitate biserica noastră, cât și părinții lui care de curând au devenit membri ai bisericii, mutându-se și ei din oraș la locurile despre care spuneam la intrare în cartierul Sinicolau Mic. Și pe Daniel și părinții lui și toți cei dragi ai lui, rudenii, toți să fie binecuvântat de Domnul. Apoi avem un frățior cunoscut, cred că aproape cel mai cunoscut dintre candidații vorba de Alex Șerban, în vârstă de 16 ani, Dumnezeu să vină cu binecuvântare. Alex, unde ești, Alex? La fanfară. Alex, să dai vorbeam în stânga. Domnul să binecuvinteze pe Alex, pe fratele Șerban, pe sora Cati, frățiorii lui, sora lui,
rudeniile, tot să fie binecuvântat de Domnul. Alex și Alex, cel care la rândul lui și el a fost botezat de Domnul cu Duhul Sfânt, la vârstă de 16 ani, să se hotărască și să încheie legământul și el cu Domnul prin botezul în apă. Spun din nou și pe Alex, Domnul să-l binecuvinteze. Avem doi frați în Domnul și doi frați de cor. Frații sfetici, la rândul lor și ei destul de bine cunoscuți, pentru că sunt activi aici în biserica noastră. E vorba de Mihai și Emanuel. 16, respectiv 17 ani, ambii botezați de Domnul cu Duhul Sfânt, ambii hotărâți să urmeze pe Domnul din toată inima. Domnul să-i ajute, Domnul să-i binecuvinteze. Ei, pe fratele Ilie, tatăl lor, pe sora, Luci, mama, soră de cort, rudenii, bunici, ce să mai spun, toți și toate, fiți binecuvântați de Domnul. Avem un tânăr de asemenea, sigur, ăștia sunt cunoscuți, e vorba de Zoltan, Domnul să-l binecuvinteze. Zoli, zicem noi, așa l-am știut noi și știm, Zolico, nu? Era mai mic, acum mai spunem Zolico e mai mare. L-a ajuns la înălțime pe taică, să ne rugăm Domnului să-l ajungă pe tata și în ceea ce privește viața, relația cu Domnul, așa cum ne-am cunoscut de poate peste 20 de ani cu fratele Zoli și cu familia, lor, o familie frumoasă,